Observarea și izolarea detaliilor în fotografie. De ce o fotografie transmite o idee, o emoție, iar alta doar înregistrează vizual ce se întâmplă în fața fotografului? O fotografie este formată dintr-un ansamblu de factori și elemente. Am să vorbim despre fiecare în clipurile următoare. Decorul, costumele, locația, lumina, modelul și altele. Toate aceste elemente separat au ceva de spus, iar asociate, în cadru, creează miza în scenă. Creează fotografia finală ce spune o poveste, transmite o emoție sau o idee. Atenția la detalii. În fotografie, din punctul meu de vedere, este capacitatea de a face abstracție de zgomotul din jurul ideii centrale, de a izola un anumit element vizual, de a asocia subiectul fotografiei cu o idee. Este capacitatea de a observa mici elemente ce la prima vedere par a fi banale, totuși sunt importante. Atenția la detalii reprezintă modul în care este construită fotografia, având grijă să nu existe distrageri de la subiectul principal, de la ideea principală. De asemenea, poate să fie și compunerea unei idei prin asociere de diverse elemente vizuale. Un model poate să fie fotografiat stând lângă geam, doar pentru că lumina naturală va pune în valoare persoana din punct de vedere vizual. Sau se poate realiza același lucru, doar că subiectul fotografiei urmărește privirea ceva pe geam, se gândește la ceva personal. Vor exista mici expresii faciale ce creează un context, un motiv pentru care subiectul este acolo. Un moment este trecător, spontan. Atenția este imperativă. Capturarea momentului perfect poate să fie atribuită unui cumul de factori. A fi la locul și timpul potrivit, a anticipa acel moment ce va avea loc într-o formă sau alta, sau poate a crea acel moment. Atunci când realizez o fotografie, sunt atent la ce se întâmplă în jurul meu. Sunt atent la ce există în jurul meu. Poate că apare o lacrimă pe un obraz, ce dacă nu este fotografiată, va fi ștearsă ca și cum nu a existat. Poate o adiere de vânt pe rochia modelului să fie surprinsă în timp ce o rază de lumină naturală pică direct pe chipul ei. Adăugarea de detalii într-o fotografie poate să creeze dinamism, poate să creeze context, poate să creeze motiv. Spre exemplu, fotografiez o mână ce rupe petala unui trandafir. Dacă în cadru sunt adăugate petale deja rupte, poate să simbolizeze că această acțiune se întâmplă de ceva timp. Un detaliu ce adaugă în fotografie conceptul de timp. Izolarea detaliilor într-un anumit cadru, fie ele și aparent comune, creează un punct de vedere diferit. În viața de zi cu zi interacționăm cu diverse obiecte, cu lumina la diferite ore ale zilei. Totuși, nu ne oprim să observăm cum o anumită textură reflectă lumina sau cum lumina trece prin jaluzele, formă linii de lumină. Suntem mult prea prinși în viața de zi cu zi. Capturarea acestor detalii din spațiu, alături de un model, este importantă. Totuși, este esențial modul cum se realizează. Un unghi privind de jos în sus poate să creeze percepția privitorului că subiectul este puternic. Sau viceversa, capturat de sus în jos, poate să creeze percepția că subiectul este vulnerabil. Distanța față de subiect are relevanță. Atunci când un cadru este apropiat, se poate crea percepția de intimitate. Atunci când un cadru este îndepărtat, se poate crea percepția de detașare. Privirea subiectului fotografiei poate să transmită diverse mesaje sau emoții. O privire din spatele subiectului poate fi asociată cu trecutul. O privire din fața subiectului poate fi asociată cu viitorul. Atunci când subiectul privește în afara cadrului, se poate crea percepția că universul fotografic în care există continuă. Este mai mare decât limita dimensională a fotografiei. Se poate crea de asemenea curiozitatea privitorului în legătură cu ce privește modelul. O privire între doi poate crea conflict sau poate crea conexiune romantică. Toate aceste lucruri și mai mult se pot realiza doar cu privirea. Detaliile sunt micile bucățele de puzzle ce formează imaginea sau o parte din imagine. Modul cum sunt manipulate sau pur și simplu capturate fac diferența în fotografia finală. Mulțumesc că ai urmărit până la final. Dacă ți s-a părut interesat ce ai ascultat până acum, te rog doar să dai un like acestui videoclip, să te abonezi la canal și să apeși clopoțelul pentru notificări. Săptămâna viitoare, la aceeași oră, am să postez următorul videoclip din această miniserie. În descrierea acestui videoclip sunt paginile mele de Instagram și Facebook. Intră pe ele, aruncă o privire și apasă butonul de follow. O zi faină și ne vedem data viitoare.